De vreo 30 de ani în comunalele se dăinuie un obicei de primăvară ce scoate în evidență nu doar hărnicia pădurenilor, ci și caracterul și seriozitatea acestora. În fiecare primăvară, când se scot oile la păscut, cu toții își fac planuri pentru anul în curs, iar înțelegerile pentru care s-a bătut palma nu sunt parafate cu ștampile sau acte oficiale, ci prin joc, brâul pădurenesc fiind pecetea care sfințește înțelegerile. Primarul comunei Lelese, Ciprian Achim, unul dintre cei mai activi păstrători ai tradițiilor din Ținutul Pădurenilor, a organizat cu sprijinul Consiliului Județean în acest weekend un eveniment ce a avut ca scop promovarea și perpetuarea tradițiilor din Ținutul Pădurenilor, moștenire lăsată de înaintași. Cred că oficial suntem la a doua ediție, dar neoficial, de cel puțin 30 de ani, întotdeauna la început de mai, când adunăm oile și începe păscutul și ieșitul cu oile din aria satului, întotdeauna, duminica, sâmbătă adunăm oile și duminica facem joc. Este jocul unde toată comunitatea se adună, își face planurile pentru tot anul și bineînțeles că totul se termină cu un joc. Jocul fiind ștampila, parafa, mai ales jocul de brâu, parafa care spune da, ceea ce am hotărât rămâne așa cum am stabilit pentru tot anul. Pe platoul din centrul localității Lelese și-au dat întâlnire cu toții pentru a petrece în stil pădurenesc, adică și în idee, dar și spectacol cu artiști consacrați acompaniați de ansamblul folcloric profesionist Drăgan Munteanu, iar atmosfera a fost întreținută de ansamblul Leleșana, format din localnici cu drag de portul și tradițiile locului în care s-au născut. Bine v-am găsit, oameni buni! Venim cu mare drag la dumneavoastră în această zi de sărbătoare, să vă aducem cântec, joc, pentru că avem tradiții frumoase, avem cu ce veni în fața dumneavoastră într-o zi atât de frumoasă. Joacă brâul și G2 mai la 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 la. Bătrânește ca la noi mai la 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 la. Păi pădurea, cu-i pădurea, nu se dă pe niciunea, mai la. Joacă fată lângă nat, la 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 la. Că nu joci lângă bărbat, la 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 la. S-a răcei și s-a răzale, la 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 la. Colțișorii de la pole, la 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 la. Cum cât mă uit, dar nu se vede, e mândra cu cătrânța verde, da? Păi niciun. O țără, o țără acolo. Cât mă uit, dar nu se vede, la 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 la. Mândra cu cătrânța verde, la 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 la. Cât mă uit, dar nu se vede, la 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 la. Mândra cu cătrânța verde, la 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 la. Cât mă uit, dar o veni, la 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 la. Mândruța se văd ochii, la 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 la. Nu putea lipsi nunta pădurenească, obicei păstrat ca în vechime, datorită ansamblului Leleșana din comună, obicei făcut cunoscut nu doar în țară, ci și peste hotare. Iar părinții au avut grijă să transmită dragostea față de portul și obiceiurile pădurenești și tinerei generații. Pentru noi asta înseamnă o tradiție care o primim de la străbunici, care au primit-o la rândul lor de la străbunicilor și bunicilor și vrem să ducem mai departe ca să nu se uite, că e păcat de ea. Înseamnă mândrie, e o tradiție în familie și sunt mândră să fiu pădureancă. Îmbrăcând acest costum, mergând prin altă țară sau prin țara aceasta, în diferite orașe, reprezintă un lucru minunat și îl pot cu mândrie de fiecare dată. La ce mă
muzică, că de-aia am venit, pentru muzica populară. Mă umplu de viață muzica. Am copilărit în zona pădurenilor, de altfel. Eu nu l-am mai îmbrăcat de foarte mult timp, recunosc, dar sunt mândră să-l îmbrac tot timpul când pot și am ocazia. Locuiți aici în comună sau sunteți plecați? Suntem plecați, plecați. Suntem plecați în Anglia. Și tot timpul când vin acasă vreau să mă îmbrac în costum popular.